Mulțumim lui Dumnezeu pentru ocazia de a studia cuvântul Său care ne dăruiește înțelepciune, ne dăruiește rezolvări pentru toate problemele noastre, ne întărește, ne mângâie și ne ajută ca să înțelegem mult mai clar, mai bine viața și problemele pe care le întâmpinăm. Una dintre cele mai mari tentații și ispite, o problemă pe care oamenii o înțeleg destul de slab, este o problemă pe care o întâmpină mai ales tinerii, dar nu doar ei, cât și alți oameni, este presiunea de grup. Ce reprezintă presiunea de grup? De ce grupurile de oameni exercită o anumită presiune asupra celorlalți? La fel cum un volum mai mare de ape, nu, asupra unui recipient, exercită o presiune, da? Cu cât pui mai multă apă într-un vas, cu atât mai multă presiune va exercita asupra pereților vasului. E bine, de unde vine această presiune pe care grupurile o exercită asupra oamenilor, asupra noastră? Este un subiect foarte bun pentru tineri, dar nu doar pentru tineri, este un subiect foarte bun pentru religioși. Cu toții căutăm apartenență, cu toții am fost, nu, parte sau suntem parte de un grup sau tânjim după a fi parte după un anumit grup, nu? Suntem atrași. De unde vine atracția aceasta a unui grup, a unei mulțimi de oameni? Cum lucrează? Ar fi minunat să înțelegem mecanismul acesta, pentru că deseori avem idei greșite despre viață. Diavolul speculează aceste neînțelegeri sau înțelegeri greșite asupra multor puncte din viață. Bineînțeles, ulterior suntem dezamăgiți. Deseori am fost dezamăgiți în viață pentru că lucrurile pe care le vedem noi de la distanță sau care credem anumite lucruri despre ele nu sunt ceea ce sunt. Foarte multe lucruri în lumea în care trăim par doar să fie ceva, dar nu sunt ceea ce noi credem că sunt. Presiunea de grup care îi afectează atât de mult pe tineri, nu? Ceea ce la un moment dat creează așa numitul spirit de turmă. În lumea noastră foarte mulți oameni sunt, datorită grupurilor din care fac parte, sunt condiționați să meargă pe o anumită cale, datorită acestei presiuni. Oare de ce se întâmplă lucrul acesta? De ce suntem atât de atrași? De ce suntem atât de dependenți la un moment dat de un anumit grup? De ce devenim slabi și atât de vulnerabili? Ce se întâmplă în interiorul nostru? Haideți să ne înțelegem mai bine. Că dacă înțelegem mai bine o problemă, putem să corectăm lucrurile cu ajutorul lui Dumnezeu. În primul rând, trăim într-o lume destul de nesigură, o lume nesigură în care avem nevoie ca să găsim siguranța undeva. Și credem că siguranța se găsește atunci când ești cu mai mulți. Ați văzut, singur ți-e frică, când sunt mai mulți oameni, deja ești încurajat. Chiar dacă nu ești tu prea curajos, doar faptul că ești parte dintr-un grup mai mare, parcă îți sporește curajul. În felul acesta, din vremurile străvechi, oamenii au început să se strângă în cete, cetele au crescut mai mari, au devenit triburi, s-au format aglomerații la un moment dat de oameni, s-au format orașe puternice, cetăți puternice, națiuni, imperii, oamenii s-au coalizat. Ce este un aparent paradox, nu este doar un paradox, e un aparent paradox, este faptul că cea mai mare nesiguranță se găsește în aglomerațiile de oameni. Acolo unde noi credem că este mai multă siguranță. Acolo găsim mai multă violență, acolo găsim mai mare pericol, tocmai în aglomerațiile de oameni unde noi credem că găsim siguranță. La fel și în grupuri. Deseori căutăm siguranța și nu găsim, mai târziu, dezamăgiți, ne dăm seama că suntem nesiguri acolo, ne simțim nesiguri și instabili. Apoi mai este încă o problemă, o mare dorință a noastră de a fi acceptați. Avem o dorință să fim acceptați, extraordinar de puternică. În general, grupurile te acceptă cu brațele deschise. De obicei, la intrare sunt brațele deschise, dar în curând afli că te acceptă, dar te acceptă nu așa cum ești. Nu așa cum crezi și așa cum ți-ai dorit tu. Te acceptă doar să te aliniezi la conceptele grupului. Vorbesc
atât la nivel religios, grupurile religioase, dar vorbesc și pentru tineri. Tinerii doresc să fie acceptați așa cum sunt. Vestea cea bună este că există cineva care ne acceptă așa cum suntem și ne iubește așa cum suntem, dar nu oamenii. Nu oamenii, ci Dumnezeu ne acceptă. De obicei, mai târziu descoperim că mai târziu, când nu te aliniezi la dorințele grupului, la regulile, standardele care sunt impuse în grup, nu ești acceptat. Descoperi mai târziu că de fapt nu te acceptă chiar așa cum ești, cu conștiința și cu principiile tale, cu valorile tale, ci te acceptă doar dacă te lași modelabil și te faci ca ei. Apoi există o altă dorință extraordinară în viața noastră, să ne facem prieteni și să comunicăm. Suntem făcuți așa, ca să vom studia mai amănunțit aceste puncte puțin mai târziu. Și ne gândim că grupurile mari sunt atât de mulți oameni în care toți ne vor iubi, ne vom face prieteni mulți, vom avea o părtășie extraordinară, dar se dovedește din experiență, chiar în grupurile mari, părtășia este mai redusă ca oriunde și oamenii ajung să fie mai singuri și mai fără prieteni ca niciodată. Și mirajul dispare, că de fapt sunt mulți, dar nu este ceea ce cauți. Apoi mai este încă o credință împărțită împărtășită chiar și de religioși, care ajung să voteze adevărul. Majoritatea are dreptate. Dacă sunt mulți au o anumită părere, de obicei nu suntem dispuși să înclinăm, să renunțăm la poziția noastră, pentru că mulți au dreptate, sunt mai mulți doar, nu? Ce a dovedit istoria? Ce a dovedit, ce ne dovedește mai bine istoria sacră, pentru că ea descoperă adevărurile legate de oameni. Mulțimile de cele mai multe ori au fost de partea răului. Și nu a fost că mulțimea are dreptate, ci mulțimea deseori a greșit. Mai este un alt lucru. Noi credem în mod natural că un grup înseamnă oamenii care îl compun. De fapt, asta ar trebui să însemne un grup. Grupul este suma cumul oamenilor. Grupul suntem noi. Grupul sunt oamenii care, atâți oameni cu felul lor, cu ceea ce sunt ei, ăla e grupul. Dar nu e adevărat. Nu, grupul devine la un moment dat, grupul, putem să zicem grup biserică, devine o entitate separată de oameni. În așa fel încât, absurd, oamenii pot să fie răi, dar biserica este bună, este intangibilă, este incoruptibilă, ea nu cade niciodată, ea nu se întâmplă nimic, ca și când biserica este altceva, grupul reprezintă altceva decât oamenii în sine. Dar nu e adevărat. De ce? Pentru că la un moment dat, deci oamenii nu mai contează grupul. Grupul ce-o fi? Devine o entitate, ceva care e misterios, de care nu te poți apropia. Nu. Deci grupul înseamnă mai mult în concepția oamenilor decât propriu-zis oamenii care îl compun. Noi suntem grupul, nu? Grupul de aici cine e? Cine e grupul? E altceva mai presus decât noi? Noi suntem. Și cum e grupul? Păi cum suntem noi? Cine suntem noi? Ăla e grupul. Ai calitatea. Pe când se pune în jur un miraj, o aură așa mistică, că grupul ar fi altceva decât. Oamenii pot să fie ticăloși, decăzuți, fără niciun principiu, dar grupul e grup, grupul e sfânt, nu te poți apropia de el. Și asta este o părere foarte greșită pe care o împărtășesc, din păcate. Până și religioșii care ar trebui să aibă un simț al dreptății și al corectitudinii mult mai acut, mult mai clar. Ei bine, aș vrea aceste principii să le lărgim puțin pentru a înțelege mai bine mecanismele interioare care ne dau această dependență de grup, prin care se realizează de fapt această presiune extraordinară asupra noastră, încât la un moment dat renunțăm la conștiință, renunțăm la cele mai mari valori, suntem în stare să facem lucruri stranii, ciudate, numai să nu fim dați afară dintr-un grup sau numai să fim acceptați într-un grup, stăm în stare să facem niște lucruri foarte, foarte stranii, care în mod obișnuit nu le-am face. De ce le facem? Există niște lucruri care nu le înțelegem în interiorul nostru, care exercită presiune asupra noastră. Dacă mecanismele acestea le vedem mai bine, le înțelegem mai bine cum sunt în realitate, atunci mirajul dispare. Numai această presiune fantastică pe care grupurile o exercită asupra oamenilor nu va mai fi exercitată asupra noastră. Scăpăm propriu-zis și gândim liber.
nevoia de prietenie și împreună simțire este o nevoie a sufletului nostru, sădită în noi chiar de Dumnezeu, care ne face să devenim vulnerabili în fața grupurilor. Simțim nevoia de comuniune. Dumnezeu a spus, când l-a făcut pe om, nu este bine ca omul să fie singur. Și asta nu a însemnat doar că a avut nevoie de familie, a avut nevoie de prieteni, a avut nevoie de comuniune, de comunicare. Și aceasta e o nevoie a sufletului nostru. Ne simțim bine când te întâlnești cu mai mulți. Și când acei mai mulți au priviri prietenoase și fac gesturi plăcute față de tine, e ceva în natura noastră sădit, e ceva legitim. Deci vreau să spun tinerilor și nu doar lor, dar în mod special, că faptul că ei tânjesc să se ducă după tineri sau să se întâlnească cu tineri de aceeași vârstă cu ei, este un lucru legitim. Dumnezeu îi înțelege. Dumnezeu ne înțelege pentru că ar fi absurd ca El care a sădit această nevoie în noi să nu ne înțeleagă această nevoie. El a pus, ne-a făcut să nu fim niște puznici și să ne simțim bine izolați. Ne-a făcut să ne simțim bine în compania altora. Ne-a făcut să simțim nevoia după prietenie. Până aici totul este bun pentru că e o dorință legitimă să căutăm prieteni. E o dorință pe care Dumnezeu o acceptă, o aprobă, nu e împotriva ei pentru că El a pus-o acolo și Dumnezeu te înțelege când îți strângește inima să ai prieteni, să te întâlnești cu cineva. E în regulă, așa ne-a făcut El. În schimb, Dumnezeu e trist și nu ne înțelege de ce această dorință legitimă a noastră după prieteni încercăm să o satisfacem cu lucruri care nu sunt satisfăcătoare. Bine, vrei prieteni și vrei să ai pe cineva să comunici. E în regulă, așa te-am făcut eu și așa e frumos, e constructiv pentru tine. Dar nu te înțeleg de ce încerci să umpli golul ăsta cu oameni care nu satisfac, cu prietenii neadevărate. Nu? Tu ai nevoie de prieteni adevărați, așa te-am făcut eu. Dar dacă nu sunt adevărați, asta nu înseamnă că te vor satisface, ci că te vor lăsa mai dezamăgit. Și mai trist ca oricând. Așa că o dorință, știți cum este, la un moment dat ți-e setă. Ți este foarte sete și ai mai rezista mai mult, dar la un moment dat ai impresia că vezi undeva ceva, o sursă de apă. Setea parcă atunci erupe mai tare. Pentru că te gândești, gata, acum mă satur, mă satisfac. Acopăr dorința aceasta extraordinară. Ajungi acolo și nu-i nimic acolo. Ați văzut? Dacă măcar nu te amăgeai cu ideea că poți să fii satisfăcut, mai țineai mai mult. Setea parcă nu-ți devenea atât de accentuată, dar ai ajuns aproape disperat de sete pentru că ai crezut că gata, acum te înfrupți și te saturi și de fapt nu te-ai săturat. De aceea spune Dumnezeu, de ce cântăriți argint pentru lucru care nu hrănește? De ce vă dați câștigul muncii pentru ceva care nu satură? Ascultați-mă, deși veți mânca ce este bun și sufletul vostru se va desfăta cu bucate gustoase. Versetul poate să aibă aplicații foarte, foarte largi. Adică, te înțeleg că vrei prieteni, dar de ce te duci la oameni care nu sunt prieteni? De ce încerci să-ți consumi timpul cu unii care decât te folosesc sau pur și simplu nimic? Dragoste, tu tânjești după dragoste, după prietenie adevărată. De ce te duci acolo unde nu este? Eu îți înțeleg pornirea, dar asta e slăbiciune. Nu este ceva, nu-i dorința legitimă. Dorința legitimă e după prieteni adevărați. Nu după oameni care te manipulează, nu după oameni care n-au nimic în suflet pentru tine. Asta e slăbiciunea ta și vei fi dezamăgit. De ce e trist Dumnezeu? De aceea îți spune, nu că El nu dorește să ai prieteni. Dorește să ai cât se poate de mulți, dar să fie adevărați. Dar dacă nu sunt adevărați, Dumnezeu spune, e o dezamăgire, tinere. E o dezamăgire cauți grupuri acolo, care astăzi aparent te primesc, te acceptă și după aceea râd de tine sau îți dau un picior și te aruncă. De obicei, în cea mai mare măsură, grupurile, vorbesc de tineri, dar nu doar de tineri, și grupurile mari, instituțiile religioase, grupurile religioase care deschid porțile larg și afișează zâmbete primitoare și ospitaliere. Dar de obicei, grupurile sunt compuse, mai ales dacă sunt mari, sunt compuse din foarte mulți indivizi egoiști și manipulatori. În general, omul egoist este și manipulator, are tendința de a manipula pe ceilalți pentru propriul folos.
Incapabili acești oameni de iubire adevărată, incapabili de dăruire, de compasiune, lucruri de care tu ai nevoie, tu asta le cauți, dar nu știi că cei de acolo sunt incapabili să satisfacă această nevoie. E o slăbiciune noastră pe care o speculează diavolul. Speculează o tendință, o dorință care este bună în sine, dar îi dă o direcționare total greșită care te aruncă unde? În viciu, în decădere, apoi în depresie, în descurajare. Vei rămâne tot gol după experiența acceptării respectivul grup, pentru că vei avea relații nesatisfăcătoare, dezamăgitoare. După toată zisa prietenie sau mă ducă-s mulți acolo, rămâi mai gol și mai nesatisfăcut. De aceea ar trebui să ne gândim, să judecăm un pic, să punem întrebări, pentru că întrebările bune ne vor duce către concluzii sănătoase, răspunsuri bune. Așa zisa prietenie de care ai parte în grupul pe care tot înjești, nu? Vrei acolo să te duci, tinere, nu? Te tot duci, vrei la copii, vrei la tineri, vrei la unde sunt aceia mulți, vrei să fii și tu cu ei. Tu știi prea bine. Nu fiecare știm. Te-a satisfăcut. Ai prieteni adevărați care sunt gata să se sacrifice pentru tine? Sau sunt gata să se dispenseze de tine la orice oră dacă nu le faci pe plac? Nu le aveți prieteni. Nici nu sunt prieteni. Vreau să ne întrebăm. Nu, că tânjim și salivăm după grupurile acestea, dar chiar te satisfac, ai astfel de prieteni sau la primul moment, la primul colț te-a basculat. Și atunci te întrebi, atunci de ce te-ai întristat atât de mult când cineva a încercat să-ți spună ai grijă, nu, că acolo de fapt mai mult vei fi dezamăgit. Însă tinerii nu-și înțeleg părinții care le spun ai grijă, nu te duce cu cutare sau cu tinerii aceia sau nu. Și li se pare bine, dar ce, acolo sunt de vârsta mea și nu, ce bine m-a simțit acolo și ce bine m-aș înțelege. Chiar sunt gata să sacrifice, țin la tine atât de mult în orice împrejurare, indiferent ce s-ar întâmpla, sau pur și simplu asta e iluzia din mintea ta. Sau ți-au întors spatele și te-au făcut obiectul bajocorii imediat când nu le mai faci pe plac. Nu sunt prieteni? De aceea hai să ne gândim bine dacă înțelegem lucrul acesta. Un lucru care formează presiunea de grup slăvește. Slăvește presiunea asupra ta. Ești mult mai atent, calculezi mult mai bine, vezi oamenii, înțelegi. Prietenii tăi cei buni te-au înșelat și te-au înduplecat. Te-au atras, cu alte cuvinte. Te-au înduplecat înseamnă forță de atracție. Dacă când ți s-au afundat picioarele în noroi, i-au fugit. Te-au lăsat baltă în momentul când a fost mai greu, nu-i nimeni cu tine. Pe când prietenul adevărat iubește oricând și în nenorocire ajunge ca un frate. De aceea evaluează tipul de relații pe care le ai în grupul respectiv sau cu oamenii respectivi și vezi, sunt superficiale sau sunt profunde, pe ce sunt bazate, pe interese meschine, pe egoism, pe manipulare sau pe dăruire adevărată, pe sinceritate, pe iubire. Oricum, sunt puține relații de genul acesta, așa că nu te gândi că grupurile te întâmpină numai cu oameni iubitori și cu oameni care se dăruiesc și care te înțeleg. Departe. Asta e imaginea de la distanță pe care o afișează. Când intri înăuntru, e cu totul altceva, că asta e lumea în care trăim. Avem, de asemenea, o dorință de acceptare extraordinar de mare. Vrem să fim și noi acceptați, primiți așa cum suntem, nu? Cineva să ne accepte așa cum suntem și ne e frică să fim respinși. Foarte frică. Ai văzut cât de dezamăgit e când un copil nu-i primit acolo și el să se joace cu ceilalți. Mai bine l-ai bătea zdravă. Mai bine primești acolo, încasează o bătaie bună, dar să-l primească acolo. Să nu îl respingă. Și noi tot la fel ne e frică de respingere, spre exemplu, într-un grup religios, dacă vrea să, chiar dacă duci un calvar acolo, chiar dacă opiniile tale nu contează, chiar dacă ești persecutat, și asta, dar să nu te dea afară. Când o vorbi că te dea afară, e ca și când te-ar omorî. Mai rău decât atâta, ne e frică să fim excluși, respinși, nu? Frica de respingere. Și vrem să fim acceptați așa cum suntem, să fim iubiți așa cum suntem și cuiva să-i pese de noi. Asta este o dorință bună, sufletul nostru, ca să-i pese cuiva de noi, să ne iubească cineva și să ne accepte așa cum suntem, nu? Vestea cea bună este că așa e Dumnezeu. Și la Dumnezeu găsește exact lucrul acesta.
Doar Dumnezeu poate să facă acest lucru și oamenii care, bineînțeles, sunt un plus de Spiritul lui Dumnezeu. Dar nu sunt mulți. Astea, grupurile nu sunt pline. Nici grupurile de tineri, care zici că te acceptă așa cum ești și te primesc în rândul lor, ci doar oamenii care sunt conduși de Dumnezeu, doar Dumnezeu face lucrul acesta. Domnul mi se arată de departe, sau într-o altă traducere, din vechime, îmi spune. Deci de demult. Chiar înainte să vechimea asta e atât de veche încât nici nu a apărut în noi. Pe aici te iubesc cu o iubire veșnică, de aceea îți păstrez bunătatea mea. Deci ea nu se schimbă față de tine. Asta este adevărata acceptare. Dumnezeu știe cât de ticălos suntem și de păcătos suntem și spune totuși, te iubesc. Te iubesc și te accept așa cum ești. Te accept așa cum ești și te ajut să fii schimbat. Nu te accept pentru ceea ce ești, te accept pentru că te iubesc. E o iubire adevărată. Dar asta nu o găsești. E rar în lumea în care trăim, este doar în sufletele în care chiar viețuiesc prin Dumnezeu și au Spiritul lui Dumnezeu. Atât de mare e dorința de acceptare a unui copil încât e gata să facă lucruri ciudate. E gata să facă lucruri periculoase, numai ca să fie primit acolo, în grupul respectiv. Sare de la etaj dacă îl pun ceilalți, numai să arate că e vrednic ca să fie primit acolo. Își neagă principiile, își face, renunță la orice lucru care e bun și sfânt pentru el, numai să fie primit și acceptat. Și asta se întâmplă și la cei mai mari, să știți, doar că nu sunt conștienți oamenii că grupul exercită o presiune fantastică asupra principiilor tale. Vrem să fim acceptați cu orice chip. Dar întrebarea care trebuie pusă pentru a înțelege mai bine mecanismul acesta, chiar ne acceptă grupurile așa cum suntem și ne iubesc necondiționat, vrem să fim acceptați, asta e dorința bună. Dar chiar ne primesc așa cum suntem. Fii tu însuți, respectă-ți valorile, respectă-ți principiile tale, lucrurile la care ai ajuns pe parcursul vieții la concluzia că sunt bune, sunt valoroase. Nu vorbim dacă în realitate sunt valoroase, dar pentru tine înseamnă valori, nu? Reprezintă într-adevăr standardele cele mai înalte ale vieții tale, nu? Chiar te acceptă grupurile exact așa cum ești. Te primesc ele așa cum ești. Nu te primesc. Nu prea există grupuri de genul acesta. De obicei, grupurile te acceptă impunându-ți conformismul la regulile lor, altfel te marginalizează și te exclud. Cu cât vrei mai mult să știi particularitățile tale și lucrurile la care le consideri valoroase, îți dai seama că nu ești acceptat. Dacă vrei să fii acceptat într-un grup de tineri, ce crezi, că trebuie să te îmbraci decent? Nu, că devii obiectul bajocorii, nu? Păi îi deranjează. Să vorbești așa, ai că vorbești ca nu știu cine, nu? Trebuie să vorbești vulgar dacă vrei să fii acceptat. Trebuie să vorbești despre subiectele pe care vor ei. În maniera în care trebuie să te porți, să gândești la fel ca ei. Nu? Și atunci chiar te acceptă așa cum ești. Și în grupurile religioase, spune-le exact că tu crezi, asta ai ajuns altceva și că te porți ceva care iese din matca lor, din... Nu. Dacă te-ar accepta așa cum ești și te-ar iubi, sigur ar zice, poți să-ți păstrezi individualitatea. Sigur, e lucru bun, asta e credința ta, asta este lucrurile valoroase și tânărului tot așa. Ne pare bine că ești decent, ne bucurăm, uite, că ai niște principii, să-ți respecti, să vorbești curat, să... Nu știu, dar nu e nici de cum. Ei nu te acceptă așa. Asta e o așa zisă acceptare. Ei te acceptă doar dacă poți să te facă cum vor ei. Doar dacă te aliniezi la conformismul grupului. Te conformezi în totalitate și nici atunci nu ești acceptat doar pentru că nu mai ești tu. De fapt, tu dispari. De fapt, individualitatea ta e înghițită, e consumată, e digerată de grup, iar tu nu mai ești tu. Și atunci, cine te-a acceptat? Nu te-a acceptat nimeni, așa zis a tua dorință că vrei să fii și tu acceptat și iubit așa cum ești. Nu te-a acceptat, așa că ai grijă. Ai grijă ce faci. E bine că ai dorința să fii acceptat, dar ai grijă că nu te acceptă. Majoritatea nu te acceptă așa cum vrei tu. Apoi mai este încă o teamă foarte întâlnită la tineri. Și nu doar la ei, și oamenii mai în vârstă și adulții sunt destul de sensibili. Teama de a fi ridiculizat și bajocorit. Iată-l pe Petru, un curajos apărător al Domnului Iisus, care îi promisese foarte proaspăt că
și chiar demonstrase într-o anumită măsură că va merge cu el și la moarte. Știm că scoate sabia și taie urechea robului marelui preot, dar ajunge într-o altă împrejurare mai delicată, mai complexă, pe care diavolul știe să o exploateze foarte, foarte mult. E o arma lui. Bagiocura, ridiculizarea. Și încep acolo la foc să spun, ba și tu erai cu el, ba și el. A fost o frică împreună cu bajocură, cu ridiculizare, cu glumele proaste care se făceau acolo pe seama Mântuitorului, care devenise îmbrâncit și știm că și-au bătut joc de el acolo. Și când degetul bajocurii a fost pus pe el, a spus, nu-l cunosc. Nu știu despre ce este vorba. Și tu ești credincios și tu te duci, auzi, tu citești Biblia și cu tare și tu stai toată ziua la rugăciune, cu asta. Parcă ai fi o babă, iată cum te îmbraci. Păi asta cu fustă lungă și cu iau ce ai, ești din secolul trecut sau ce ești, de unde, de la țară, de pe dealul cu tare, de pe Văgăună, de unde ai apărut. Și tinerii sunt buni la așa ceva, nu? Și începe sarcasmul să te piște și asta. Și ți-e frică. Ți-e frică să nu zic așa. Și deci ce faci? În cazul ăla te aliniezi, nu? Te aliniezi sau taci sau ți-e rușine sau înghiți sau faci ceva ca și Petru a început să vorbească, să arate că n-a fost cu Iisus. A vorbit grosolan așa ca să dea dovadă că cei care erau cu Iisus erau recunoscuți după limbajul curat, care începea să se curățească. Normal, în compania Sfântului Iisus și nobilului Iisus începuseră să se curățească de limbajul vulgar și asta. Dacă să arăți și să nu mai fi bajocorit, încep ca să fie acceptat acolo. Ține mult la imaginea publică și când suntem sub degetul bajocorii, mulțimii ne simțim incomod și suntem gata să ne negăm principiile. Cineva care te bajocorește pentru principiile tale nu-ți poate fi prieten adevărat și nu este un om de valoare. Să știți, omul care apelează la batjocură nu e un om de înaltă ținută morală. Un om, chiar dacă nu este de părerea ta, poate discuta rațional și frumos, dar nu te bajocorește. Un om care te bajocorește nu are o înaltă ținută morală și nu e un om de caracter. Asta te ajută foarte mult să înțelegi că n-ar trebui să spese atât de mult în faptul că un anumit om sau anumiți oameni care sunt lipsiți de caracter și n-au o altă valoare morală, fac glume pe seama ta. De obicei, oamenii de speță joasă apelează la bajocoră, nu? Oamenii devalorizați moral fac așa ceva. Asta ne face bine să înțelegem. Un om adevărat, un om valoros nu apelează la bajocoră. Dacă credem în Biblie, veți vedea că bajocoritorul e pus alături de alte două categorii de oameni. Ca să-l vedeți unde îl postează adevărata evaluare divină pe bajocoritor. Ca să înțelegi cu cine ai de-a face. Până când veți iubi prostia proștilor? Până când le va place bajocoritorilor bajocura și vor urâ nebunii știința? Observați, sunt trei categorii care le asociază acolo. E vorba de prost, de bajocoritor și de nebun. Oricum, e o clasă, o speță joasă de oameni. Și atunci de ce te sesizezi atât de mult? De ce tremuri și de ce ți-e frică? Când vezi un bajocoritor, indiferent ce ar fi el, că se pretinde că are cultură, că se pretinde că e cu intelect dezvoltat, un om valoros nu face așa ceva, chiar dacă nu-i de acord cu tine. Va încerca să poartă o discuție frumoasă, dar nu te va bajocori pentru faptul că are anumite valori, anumite principii, chiar dacă el nu se aliniază la ele. Cine o face? O facem fără caracter, fără scrupule. Și atunci de ce te sesizezi atât? De ce ești atât de disperat? Că zice cu tare sau nu mai știu ce te face, te pune într-o astfel de postură. Nu, trebuie singurul sentiment pe care trebuie să-l ai în acea situație. Nu-i rușinea. Rușinea este un sentiment nepotrivit în acea circunstanță. E problema noastră că începem să ne rușinăm când nu trebuie, când nu-i nevoie să ne rușinăm și când ar trebui să ne rușinăm, cu adevărat, nu avem rușine. Când cineva te batjocorește, așa cum spune, ei, ucenicii, au plecat dinaintea soborului și s-au bucurat că au fost învrăniciți
învredniciți, onorați, cu alte cuvinte, să fie batjocoriți pentru numele Lui. Să te bucuri ca o onoare de faptul că pentru niște lucruri valoroase, cine a fost cel mai batjocorit? Cel mai moral, cel mai splendid caracter, cea mai înaltă ținută care a fost vreodată întâlnită și noblețe. Adică chiar Domnul Iisus a fost batjocorit de cine? De oameni de speță joasă. Chiar dacă erau puși în funcții de răspundere, erau oameni religioși. Așa că când cineva încearcă să te facă să te simți incomod, diavolul speculează o slăbiciune de-a ta. Dacă nu ai această slăbiciune și dacă o înțelegi, deci n-ai de ce să-ți fie rușine. Singurul sentiment care poți să-l ai pentru acel om este o compasiune, o milă pentru starea lui decăzută, dar nu rușine. Rușinea este nedreaptă atunci. N-ai de ce să-ți fie rușine. Trebuie să te bucuri că, în sfârșit, dintr-o mulțime de oameni, tu înțelegi altceva și tu știi că e valoros lucrul acela. Așa că rușinea e nedreaptă. Nu-i sentiment potrivit. E un sentiment nepotrivit. Exact cum ți-e frică de o umbră. Și n-ar trebui să-ți fie frică de o umbră. Normal că n-ai de ce să te temi. La fel n-ar trebui să te sesizezi, să roșești pentru faptul că cineva bajocorește ceva valoros. Aia e egală cu prostia și nebunia și bajocoritorul este o scârbă pentru oameni. Și pentru oameni, dar pentru Dumnezeu. E devalorizat și așa că stai liniștit. Stai relaxat, nu-ți mai fi frică că zice babă. Nu. Trebuie să te uiți la ei. Ce ținut au și ce valoare au în ceea ce privește caracterul și viața lor, lor ar trebui să le fie rușine. Ei nu simt sentimentul acesta, din păcate, și în schimb roșești tu și încerci să faci, să te pitești, să faci nu știu ce, niște lucruri care nu sunt în regulă, nu. Crezi ceva? Asta este valoros, principiul acesta și în ceea ce privește grupurile religioase, oameni care se rușinează de principii, de descoperirile lor, de adevăruri mari, și ca să nu ajungă puși în țintă, focalizați pe ei, că și sarcasmul că te găsești tu mai deștept, că ești mai deștept ca frații de sus sau nu știu ce. Nu. Ai curajul să exprimi lucrurile care sunt valoroase. Dacă te rușinezi de ceva valoros, ar trebui să-ți fie rușine chiar pentru lucrul acesta. Mai este o teama de a fi socotit deosebit și ciudat. Nu, mai ales tinerii să ți se zică ciudatule. Și de asta cauți să nu fii deosebit. Și cauți să intri în mulțime și să te pierzi. Nimeni din voi, spune Biblia, să nu sufere ca ucigaș sau ca hoț sau ca făcător de rele. Asta e rușine. Sau ca unul care se amestecă în treburile altuia. Dimpotrivă, dacă suferă pentru că este creștin, să nu-i fie rușine, ci să proslăvească pe Dumnezeu pentru numele acesta. Copiilor le e rușine să spună ca o credință, că studiază Biblia, ca au niște principii valoroase. De obicei te rușinezi de lucruri urâte, de lucruri care sunt inferioare. Nu, te rușinezi dacă te întâlnești pe piață, te mergi cod la cod cu un om jalnic lângă tine. Nu? De ce? Pentru că îl vezi că e inferior. În momentul când te rușinezi de Domnul Iisus și de lucruri foarte înalte, foarte valoroase, e o problemă a ta. Nimeni din voi să nu suferă pentru lucruri urâte, dar să nu-i fie rușine pentru că este socotit creștin și e deosebit. Nu vrem să fim văzuți ca oameni deosebiți pentru ca privirile dezaprobatoare ale mulțimii să se focalizeze asupra noastră. Ne rușinăm de moarte, mai ales tinerii să spună ciudatul. Ne ascundem cu rușine valorile și principiile și vrem să ne pierdem în mulțime și de aceea acceptăm uniformitatea, chiar dacă nu suntem de acord în sufletele noastre cu ce se întâmplă. Nu avem curajul să fim deosebiți. Oricum, luând această atitudine, ne devalorizăm singuri și devenim un nimeni și o persoană care nu va putea influența lumea în bine. Când accepti așa ceva, să dai la pământ cu lucrurile care știi în conștiință, spune că sunt valoroase. Doar pentru ca să nu fii pus la colț de părerile lor. Deci nu ești pus la colț, ci pur și simplu ieși în evidență atunci. Te devalorizezi. Avem o problemă cu buna judecată. Deci avem o problemă cu gândirea corectă. Cu bunul simți observații, n-ai de ce să te rușinezi de lucruri valoroase. Și când zice că ești ciudat, trebuie să știi că ei sunt ciudați. Pe cât
ești tu de ciudat față de el, tot așa este el de ciudat față de tine. Tu nu-l vezi că e ciudat. El te vede pe tine, dar tu-l vezi pe el, așa că care e ideea? El e ciudatul. Nu. El își păstrează ideile lui, tu îți păstrezi ideile tale. Ai curajul să-ți respecti valorile și principiile fără să iei în seamă cum te vor eticheta ceilalți. Nu încerca să-ți ajustezi principiile ca să încapi în părerea populară și să fii acceptat într-un grup. Din păcate, majoritatea care mai au curajul să iasă în evidență non-conformiștii sunt aia care sunt excentrici. În loc să fie non-conformiști cei care într-adevăr au principii bune, sunt alții care vor să iasă în evidență din motivul vanității și să fie observați cu tot felul. Aia nu se rușinează că umblă cu pantalonii tăiați în asta sau o frăză rasă decât mijlocul capului o coamă ca de cal și în partea cealaltă sunt tuși zero sau, mă rog, se vopsesc în 3 culori. Și asta, nu, sunt non-conformiști într-adevăr, dar vor să iasă în evidență. Ei într-adevăr sunt foarte ciudați și își păstrează lucrul acela ca o onoare. Ei sunt singurii săraci care, din păcate, care au curajul să fie deosebiți. Dar de ce nu ai fi tu deosebit, care ai principii valoroase, care ai descoperit lucruri frumoase, nu? De teama ca să nu se focalizeze atenția asupra ta, lasă să se focalizeze ca au nevoie. Sigur, unii vor blama, unii vor striga ciudatule, ciudatule, dar știi că ei sunt ciudații. Nu ești tu ciudatul. Dar unii, în momentul când tu vei fi acolo, ca un om deosebit, unii vor aprecia în sufletul lor lucrul acesta. Și acesta e foarte important. Unii au nevoie de așa ceva, unii n-au curajul moral, ei înși să fie, unii n-au înțeles suficient de bine ce înseamnă să fii deosebit și ce înseamnă să ai valori, dar au nevoie de cineva care chiar e deosebit și care nu pălește pentru că critica și cuvintele abjecte îi sunt adresate. De aceea ai nevoie de această experiență. Trebuie să știm că Domnul Iisus a fost cel mai deosebit dintre oameni, cu cele mai înalte valori, cu cele mai bune principii. Mulți l-au bajocorit, dar trebuie să știm că și mulți au fost atrași de el. Mulți l-au bajocorit, l-au blamat, dar totuși multe inimi au fost atrase către el. La fel va fi și cu tine. Sigur, pentru faptul că ești deosebit, mulți vor încerca să-și îndreptățească purtarea aruncându-ți bajocor. Asta este și la nivelul religios, în grupurile religioase. Cu cât vei fi mai deosebit, cu cât vei ajunge ținta atacurilor. Pentru asta să nu mai fi deosebit, dai la o parte, te uniformizezi, accept lucrul acesta. Nu e onoare în cazul acesta. Nu că cauți tu să fii deosebit, ci pur și simplu devii deosebit prin însăși principiile care le ai într-un mod natural. Mai este teama de a fi izolat și a rămâne singur. Singurătatea ne sperie, mai ales pe tânăr. Hai să ne gândim să rămână singur. Nu? Stau singur aici. Nu? Stau singur aici și acolo atât de mulți tineri, copii, nu? Iată câteva versete care ne vorbesc despre experiența unor oameni chiar valoroși. Pavel îi scria lui Timotei, a doua Timotei 1:15, știi că cei ce sunt în Asia toți m-au părăsit, între alții și Figel și Hermogen. Apoi vorbește despre momentul când a fost în curtea lui Nero, curtea de judecată, la întâiul meu răspuns de apărare, nimeni n-a fost cu mine, ci toți m-au părăsit. Să nu li se țină în socoteală lucrul acesta. A rămas singur. Oamenii cu adevărat valoroși deseori au rămas singuri. Deseori au rămas singuri. În cazul acesta, singurătatea e o onoare. Și vom vedea că și pentru tineri singurătatea, sau cel puțin perioade din când în când de singurătate, îi ajută foarte mult. Îi stabilizează, le curățește foarte mult gândirea și o crotește foarte mult de o grămadă de tentații. Iată-l pe Ilie, marele reformator. El s-a dus în pustie unde după un drum de o zi a șezut sub un ienupăr, după amenințarea furibundă a Izabelei că îl omoară, și dorea să moară zicând, destul! Acum, Doamne, am sufletul că nu sunt mai bun decât părinții mei. Descurajat, deprimat. De ce? Pentru că nu vedea pe nimeni cu el care să-l mai susțină, care să fie cu el. Stătuse pe muntele Carmel singur, dar acum parcă era prea de tot, nu mai avea, se părea că e singur. Singurătatea te sperie, te disperă. Și cuvântul Domnului
I-a vorbit astfel lui Ilie, care a intrat într-o peșteră: ce faci aici, Ilie? Ce cu tine te sperii atât de tare? El a răspuns: am fost plin de râvnă pentru Domnul Dumnezeu oștirilor, căci copiii lui Israel au părăsit legământul tău, au sfârmat altarele tale și au ucis cu sabia pe prorocii tăi. Am rămas numai eu singur și caută să-mi ia viața. Observați, este aproape deprimat din cauza am rămas mai singur și caută să-mi ia viața. Te vezi singur, respins, izolat, nu? Și intri în depresie. În loc ca să ți se cristalizeze gândirea și să poți să te întărești. Ne sperie singurătatea, nu? Ne tot gândim. Dacă suntem mulți, parcă avem și dreptate, parcă stăm și bine. Te gândești că, nu, ați văzut, de multe ori, siguranța care provine în grupuri, că sunt mulți, da? Ai văzut cât sunteți voi, sunteți câțiva, dar nu suntem un grup mare, ca și când asta e în regulă, nu? Singurătatea te sperie, nu? Trebuie să ne gândim că Dumnezeu ne înțelege când suntem singuri datorită faptului că rămânem de partea adevărurilor și ne respectăm principiile înalte care le-am dobândit prin studiul cuvântului Său. Păstrăm lucrurile valoroase datorită faptului că păstrezi lucrurile valoroase și rămâi singur. Asta e o onoare. Trebuie să o vezi ca o onoare. Și Dumnezeu te înțelege. De ce? Pentru că ești împreună în barcă cu El, pe aceeași bancă. Te postezi ca și Dumnezeu. Câți nu înțeleg pe Dumnezeu? Cât de singur este Dumnezeu, nu? Când l-au înțeles pe Mântuitorul, nu? Iată ce îi spunea lui Samuel, care era disperat că poporul îl respinge pe Dumnezeu și vrea un împărat. Știți ce îi spune? Ei se poartă cu tine acum, că el fusese el gura prin care Dumnezeu vorbise, prin Samuel. Ne duse. Acum nu mai aveau nevoie de un profet de Samuel, aveau nevoie de un împărat care să meargă cu ei la război, nu, să fie la fel ca toate neamurile. Și a fost așa de trist Samuel. Și zice, știi ce? Ei se poartă cu tine cum s-au purtat totdeauna de când i-am scos din Egipt până în ziua de astăzi. M-au părăsit, s-au slujit altor Dumnezei. Tu experimentezi acum ceea ce eu știu de când e lumea. De când e lumea m-au părăsit, m-au lăsat singur. Dumnezeu suferă datorită acestui lucru. Și trebuie să ne gândim, da, datorită lucrurilor bune și valoroase, am rămân singur. Poate mă părăsesc prietenii, sunt rejectat dintr-un grup. Nu pot, rămân singur în anumite circumstanțe. Nu mai ești cu... Dar te mângâie gândul că ai rămas cu cine trebuie. Iar pe de altă parte, aș vrea să înțelegem un aspect. Știind că trăim într-o lume în care caracterul valoros și virtuos este tot mai rar întâlnit, oamenii de caracter sunt puțini. Probabil că ați observat lucrul acesta. Atunci, din ce tip de oameni, ce caractere vor constitui grupurile mai mari? Te gândești că e un grup mare, dar un grup mare, câți oameni de caracter vor fi în grupul ăla mare? Tu nu-i număra așa, că nu se numără că dacă sunt sute, asta înseamnă că acolo vei întâlni oameni de caracter cu sutele. Nu, asta e o iluzie. Grupurile mari de obicei conțin foarte puțini oameni de caracter. Grupurile mari de oameni și cele religioase sunt adunături de oameni cu caractere jalnice, unde în loc să progresezi prin interrelaționale, regresezi și rămâi cu un gust amar. Așa că nu spera să ai sute de prieteni adevărați, pentru că este o iluzie. Când zici că o să fii mulți, auzeam pe cineva care se ruga întotdeauna cu mare plăcere și satisfacție. Cineva dintre apropiați, Doamne, îți mulțumim pentru acest număr frumos care ne-a strâns la adunare. Când era mai puțin, parcă era jalnic, ca și când frumusețea adunării o dădea grupul mare. Era număr frumos și parcă îl vedeam așa, îi simțeam satisfacția. Mai târziu a rămas cu foarte puțin și chiar el spune acum că și ăia care sunt și așa puțini cum sunt, nici ăia nu sunt toți cum ar trebui, cum ar spera. A experimentat și lotrezia și acum și-a dat seama că relațiile de fapt nu sunt. Că grupul ăla frumos și numeros și asta de fapt s-a spulberat pentru că nu conținea oameni de valoare, că nu aveai pe cine să te încrezi, nu aveai cine să te bazezi, nu aveai cu cine să ai chiar o relație de împreună simțire, una de calitate. Așa că dacă visezi la un grup cu sute de prieteni adevărați și care să... Este o iluzie. De ce îți faci niște speranțe singur, false, ca să întâmpini dezamăgire? Sute de prieteni adevărați înseamnă sute de oameni cu caracterul lui Hristos, cu dragoste în ei, cu... Nu te aștepta la așa ceva.
Dacă nu te aștepți, cel puțin nu suferi dezamăgire. Da, poți să ai un grup ușor, te poți aștepta un grup ușor mic de tot, cu câțiva prieteni adevărați, câțiva maxim. Nu că Dumnezeu n-ar vrea mai mult, dar nu sunt. Asta e realitatea, noi vorbim nu de ce ar trebui. Pentru că asta e o utopie să vorbim de lucruri care ar trebui și care nu sunt în realitate. Dar acești câțiva prieteni adevărați, grupul ușor la mic, dacă este consistent și bazat pe Dumnezeu și pe relații solide și cu dragoste, va însemna mai mult decât suma dezamăgirilor întâlnite într-un grup uriaș. Tu vei gusta o experiență mai adâncă, mai profundă, cu câțiva prieteni. De aceea nu te băga unde sunt grămezi de oameni, că acolo o să îți găsești împlinirea. Nu. Caută altceva înainte de toate. Oricum trebuie să știi faptul că doar dacă ai prieteni autentici și plini de iubire, doar atunci nu vei fi singur. Să nu crezi că nu poți să experimentezi singurătatea profundă în mijlocul mulțimilor de oameni. Asta o experimentează și în metropole, în aglomerațiile urbane. Sunt oameni în blocuri turn care nici măcar nu se știu ca vecini sau dacă îl doare ceva sau care vreo problemă sau asta. Oameni care se freacă pe străzi și care în același timp sunt nepăsători și nu se cunosc și n-au treabă unii de alții. Asta nu înseamnă că unde sunt mulți neapărat e părtășie. Asta o iluzie, trebuie corectată în mintea noastră. Dacă ai câțiva prieteni adevărați, asta înseamnă mai multă satisfacție decât un grup mare, iar dacă ai doar prieteni autentici, nu vei fi singur. Iar dacă ești într-un grup în care ești un nimeni și nimeni nu-i pasă de tine, e singur acolo și experimentezi singurătatea mai mult decât dacă ai fi pur și simplu izolat fizic undeva. Egoismul izolează oamenii. Iată ce ne spune un tânăr care a trecut prin multe încercări și care a avut o viață dură, dar un tânăr chemat la o misiune înaltă și care a înțeles valoarea unor lucruri pe care tinerii de obicei le privesc ca fiind vrednice de ferit, de evitat. Este bine, scria Ieremia în Plângerile, capitolul 3, versetul 27, e bine pentru om să poartă un jug în tinerețea lui, să stea singur și să tacă, măcar dacă e singur, măcar să vorbești pe toate canalele cu alții. Dar zice că e bine să stea singur și să tacă. De ce? Tăcerea nu-i caracteristică lui, jugul nu-i caracteristic lui. Să tacă pentru că Domnul l-a pus pe gumă. Domnul care îl iubește, nu? Pe el. Să-și umple gura cu țărâna și să nu-și piardă nădejdea. Să stea liniștit, să spere și să aștepte că vine momentul în care se poate bucura cu adevărat. Ce-i bine pentru tânăr? Fiecare tânăr visează ce-i mai bine. Nimic n-ar fi mai frumos decât o viață fără răspundere. Nimic n-ar fi mai frumos decât să fim anturaj, să fiu cu grupuri mari și să mă distrez. Nimic n-ar fi mai frumos decât să-mi dau drumul plăcerilor și voinței proprii să liberă să-i rupă în orice fel. Dar nu așa spune Dumnezeu. Dacă avem un mic respect măcar pentru Dumnezeu, pentru valoarea cuvântului Său, Dumnezeu îți spune și prin gura unui tânăr îți spune. Un tânăr care a înțeles că e bine pentru tânăr ce? Să poarte un jug. Asta înseamnă un jug al responsabilităților, al înfrânării, nu? Jugul te ține pe o traiectorie. Tânăr, crezi că libertatea înseamnă să faci ce vrei, aia nu e libertate. Nu e libertate. Eu concept greșit în mintea tinerilor că libertatea înseamnă să-ți dai drumul la pornit. Nu ai sclavie, cineva te dirigează ca pe mașinuță. Cu telecomanda, uite așa, te dirigează și tu zici că faci ce vrei. Nu, libertatea vine din ascultare. Jugul, tocmai asta, cuvântul jug te sperie, dar cuvântul jug te face liber. Te face puternic cu adevărat. Nu-i slăbiciune, ci e tărie. Dar nu vezi așa. Corectăm vederile și începem să înțelegem procesul binecuvântat pe care Dumnezeu îl face în viața noastră. Să stai singur, cum e bine când tu vrei copii, prieteni, vrei mulți. Ce îți face bine singurătatea? Îți asculte mintea. Te face să înțelegi. Dumnezeu îți poate vorbi, te face puternic, nu te face dependent și mutilat de grupuri. Te face mult mai puternic să reziști în viață și să influențezi tu în bine pe alții. Și să tacă. El are de vorbit mult. El nu știe să asculte. El are de vorbit. El are toată ziua stă și vorbește, nu? E bine să tacă. El vrea să-i rupă și Dumnezeu îi spune, înfrânează-te. Autocontrolul e cea mai mare lecție care îți trebuie
Când înveți să te controlezi pe tine, ești puternic. Iar tinerii asta le lipsește în cea mai mare măsură. Nu se pot stăpâni. N-au autocontrol sub nicio formă. Cum o să-l dezvolți? Jugul pe tine, gura cu țărână, taci, sub presiune și ești puternic de acolo dacă accepti cu bucurie și nu te răzvrătești. Dacă nu, fă-ți de cap și o să ajungi victimizat și distrus. Un ruinat care nu o să faci nimic în viață și nu o să influențezi pe nimeni în bine. De aceea avem nevoie de perioade de singurătate, de liniște. Nu privi singurătatea ca o pedeapsă, ci ca un privilegiu. Când mintea se ascute, când ai timp să depinzi de Dumnezeu, când vezi lucrurile mai clar de la distanță, le vezi mai clar decât în malaxor acolo, și când devii puternic. Există o tristă incapacitate de a ne afirma individualitatea și a ne păstra principiile. Dumnezeu ne sfătuiește să nu te iei după mulțime ca să faci rău. De ce? Mulțimea deseori face rău. Nu te lua după mulțime să faci rău. Adică cum? Tu singur și mulțimea face rău, iar tu să nu te iei, tu să ai curajul unei păreri diferite decât mulțimea? Așa spune. Și la judecată să nu mărturisești trecând de partea celor mulți ca să abați dreptatea. Fiecare să fie deplin încredințat în mintea lui. Cum putem să ne păstrăm individualitatea când avem valori proprii, când studiem personal viața, lumea, problemele, când ne formăm concepte sănătoase cu ajutorul lui Dumnezeu și le păstrăm? Trebuie când faci ceva să fii încredințat în mintea ta că e corect lucrul acesta. Nu că fac mulți, aia n-are nicio relevanță. Nu trebuie să te influențeze că sunt mulți. Trebuie să ai curajul să gândești. Se dorește asta în lumea aceasta. Se stimulează gândirea liberă și individualitatea oamenilor. Ce grup le spune? Gândiți! Gândiți! Aveți curajul părerilor personale, aveți curajul să puneți la îndoială ceea ce nu-i corect. Chiar dacă noi zicem ca mulți sau dacă vezi că... Ce biserică spune? Aveți curajul să gândiți. Aveți curajul Nu. Vechile pietre care le-am pus noi. Sau vechile adevăruri care sunt împământenite și sunt infailibile și nimeni nu are curajul să miște în această direcție. Acest dar măreț al individualității nu este apreciat nici pe departe și este reprimat în lume, reprimat de organizații, de instituții, inclusiv de biserici. Și tocmai de aceea oamenii sunt îndemnați la conformism, conformează-te, supune-te, supune-te, obediență, uniformism, a fi unitatea este văzută, nu unitate în diversitate, unitatea înseamnă să te supui, să renunți la totul și să crezi ce spune. Supunere oarbe și integrare în mulțime. E un fel de conștiință colectivă. A apărut această expresie, conștiință colectivă și gândire comună. Ui, cum să avem conștiință colectivă? Că Dumnezeu ne-a făcut să avem fiecare o conștiință. Fiecare să fim de plin încredințați ce facem că e corect în lumina pe care Dumnezeu ne-a dat-o și în lumina acestui martor interior. Cum conștiință colectivă? Adică cineva gândește pentru toți, sau cum este? Trebuie să gândim ce nu-i bine, nu face. Chiar dacă toată lumea face în altfel, dar trebuie să ai curajul acesta. Individualitatea, dacă ți-o dai, ești un terminat. Dacă renunți la ea, ești pierdut. Și lucrul acesta se tot dorește. Educația, te învață educația scolastică, academică, școlară, academică, te învață ca să-ți dezvoltă, sau trebuie să repeți ceea ce se spune acolo. Dacă vii și spui că nu e așa cum scrie în cartea aceea, primești o notă proastă. De ce? Pentru că tu ești chemat acolo doar să înveți ceea ce ți se spune. Să repeți și să repeți lucrul care îl stabilesc ei. Dar tu ești chemat să gândești dacă lucrul acela e corect. Asta înseamnă individualitate, nu? Și să ai curajul, când vezi în lumina conștiinței și a ceea ce studiezi că nu e corect, să ai curajul să spui că nu e așa. Nu, primești o notă mică dacă faci lucrul acesta. Notă mare, cei care memorează tot și spun ad litera, fără greșeală, ceea ce se spune acolo. Nu. Asta se face și în religie. Citește principiul, tu spui da. Crezi, crezi, 27, 28 de puncte, sau că crezi, gata, bun, botezat, acceptat. Un pastor chiar era atât de fericit că cineva învățase pe din afară, avea o memorie bună. Că un candidat de botez învățase ad literam, era sclipitoare mintea în ceea ce privește memoria. În ceea ce privește comportamentul, atitudinea, viața schimbată, era
ușor de sesizat că respectiva persoană nu era născută din nou. Am încercat să spun lucrul acesta, la care pastorul m-a admonestat și a spus că da, ai văzut ce bine știe principiile și că e de acord cu ele. Și asta însemna de fapt, ce însemna de fapt? Că omul avea memorie, dar nu că gândea el cu adevărat, era de acord cu lucrurile acelea. Și astăzi asta se dorește, de fapt, oamenii să se conformeze, nu oameni care gândesc. Un grup bun condus de Dumnezeu îți va da posibilitatea să-ți păstrezi individualitatea și valorile, ba chiar vei fi ajutat și încurajat să-ți întărești individualitatea. Dacă grupul face presiuni să renunți la individualitate, să scalzi conștiința, atunci este un grup periculos, sunt influențe malefice asupra ta și ai grijă cum le tratezi. Și știm că în multe părți se fac presiune asupra ta. Ar trebui să fim la fel ca Daniel și ca cei 3 tineri care au avut curajul. Și pentru noi va exista Valea Dura. Cei 3 tineri, gândiți-vă într-o mulțime atât de mare, atât de numeroasă, sub presiunea grupului, sub presiunea amenințărilor, sub presiunea cuptorului aprins, și totuși rămân drepți în picioare ca să-i vadă toată lumea, fără să se rușineze de poziția lor, fără să-și nege principiile, fără să se simtă prost sau jenați de faptul că în jurul lor sunt atât de mulți care fac altceva. Ei stau ca bradul drepți. Nu se sperie nici măcar de amenințarea lui Nebucadnețar, care era înfuriat că cineva a putut să-l ignore, că cineva nu a putut să-i se supună. Noi nu trebuie să-ți răspundem la ceea ce spui tu. Mi-a spus, dacă oare Nadin s-a făcut sau a fost o greșeală că ați rămas în picioare? Asta vrea să spună. Sau ați făcut-o chiar în adins? Nu trebuie să spunem, să-ți dăm noi răspuns la asta. Noi nu ne închinăm. N-am făcut-o în adins. Pur și simplu, ăsta e principiul vieții noastre. Voi vedeți toată lumea asta ce face aici, că din tot imperiul. Voi știți în fața cui sunteți. Noi nu ne închinăm, împărate, în fața chipului tău. Dumnezeu ne poate scoate și chiar dacă nu ne va scoate, noi avem principiile astea clare, sunt valorile vieții noastre și nu ne închinăm. Și asta înseamnă individualitate, puterea să-ți păstrezi principiile când majoritatea face altceva. E o onoare, e o cinste să ții la lucrul ăla valoros. De unde ajungi la concluzia că trebuie să dai de pământ cu toate că ceilalți, cei mulți, cei puternici fac în altfel? Ca tânăr, ai curajul să nu încerca explicații când te cheamă nu știu unde și tragi o minciunică sau faci că... Spune, nu pot să merg acolo pentru faptul că acolo se fac niște lucruri care nu-mi permite conștiința sau lucruri la care eu țin. Nu spune că știi ce, plecăm în altă parte, tata și mama. Spune, e ocazia să mărturisești, atunci să audă și celălalt de ce nu faci. E o onoare să faci lucrul acesta. Nu încerca să te dirigezi în altă persoană, să cauți în motive. E ocazia să mărturisești drept și frumos care ți sunt principiile. Dacă ai principii, iar dacă n-ai nicio valoare, dacă ești așa cum bate vântul, atunci lasă să te înghită mulțimea, pentru că oricum nu o să poți să faci nimic în viață. E sortit prin propria alegere să fii înglobat, să fii digerat de mulțime și să nu mai ai nicio individualitate, nicio valoare. Niciodată nu vei influența în bine pe cineva, pentru că nu ai nimic care să influențeze în bine decât vei fi o frunză spulberată. Aș vrea spre final, ne gândim bine ca tineri, ca oameni. Bine, și totuși cum ne selectăm noi prietenii? Pe cine să... Nu vă gândiți, sunt de colo cu ăia sunt răi, ăia, nu, tinerii, mama și tata spun ăia, vezi cum sunt perversi, sunt stricați. Nu-i bine să te duci acolo și zici, bine, dar cum să ne selectăm prietenii? Pe care să-i atragem? Pe cine să ne ducem? Pe cine să-i alegem? Știți, e ceva foarte simplu, deși pare dificil. Dar e ceva foarte simplu, dacă învățăm o regulă, un principiu, ne va ajuta enorm în selectarea prietenilor. Și anume, cum să ai prieteni de calitate? Iată regula simplă. Expuneți clar principiile. Deci, respectă-le, vorbește de ele și trăiește în lumina lor. Prima grijă este, văd ce valori ai în viață. Ține la ele, vorbește de ele, trăiește în lumina lor, fără nicio depărtare de la regula aceasta. În momentul acesta, ți se vor alătura în timp, fără să cauți.
ți se vor alătura în timp oameni care vor aprecia exact lucrurile astea. E greșit să cauți întâi grup și prieteni și după aceea să-ți dai seama că nu intri cu principiile acolo. Nu încapi acolo, că ele nu încap. Încapi tu, dar fără ele. Nu! Tu ține principiile și lasă că te trezești umăr la umăr cu exact câți apreciază lucrurile acelea. Așa că nu-ți căuta prieteni. Inerent ei vin prin faptul că și ei apreciază valorile și principiile acelea. Oricum ai fi dezamăgit dacă ai să cauți de 10 ori, de 100 de ori, nu știu câți care te dezamăgesc și care nu acceptă lucrurile valoroase pe care tu le accepti, la care tu ții. Iată ce spune aici: fugi de poftele tinereții și urmărește neprihănirea, credința, dragostea, pacea, împreună cu cei ce cheamă pe Domnul dintr-o inimă curată. Tu ce faci? Nu te duci acolo pentru că acolo sunt toți. Îți spune fugi de acolo. Bine, dar mă îndepărtez de cei mai mulți. Te îndepărtezi de cei mai mulți, dar o să te trezești umăr la umăr exact cu oamenii valoroși pe care îi cauți. Și urmărește, deci urmărește ce? Neprihănirea, asta înseamnă caracter, viața adevărată, valori. Urmărește așa ceva ca și țintă. Împreună cu cei ce cheamă pe Domnul dintr-o inimă curată. Care sunt? Păi, dacă tu urmărești exact ținta aceasta, nu sunt mulți, dar sunt unii care urmăresc același lucru. Când vezi că urmărești, te duci într-o direcție și îl vezi și el tot acolo în direcția aceea, în 5 minute te înțelegi cu omul respectiv. Și aici împărtăși pentru că ai aceleași valori, cauți aceleași lucruri frumoase și te trezești fără să-l cauți pe prieten, ci căutând neprihănirea și lucrurile bune, te trezești cu cineva care chiar și el același lucru făcea. Și el era disperat de urăciunea și trădarea prietenilor și faptul că nu-și găsește și a căutat ce e bun. Și te-ai trezit că în sfârșit ai găsit pe cineva care e chiar valoros fără să-l cauți. Pur și simplu căutând ambii aceleași lucruri valoroase. La fel cum Ionatan l-a văzut pe David și s-a îndrăgostit de el cu adevărat. I-a plăcut de el, sufletul i s-a lipit de el. Cum? Nu l-a căutat. Era foarte greu să-l găsești în tot Israelul, dar a venit un moment în care s-a văzut credința. S-a văzut cineva care are credință. Un puști, un tinerel care a avut credință, încredere în Dumnezeu și asta ce l-a făcut pe Ionatan. Că și el era tot un caracter de genul ăsta, să-l iubească. S-au întâlnit în sfârșit unde? În jurul credinței, un eveniment care i-a strâns la loc. Ce a făcut să se lege? Valorile care le-au împărtășit, asta i-a făcut să se lege. Când cauți întâi prieteni și după aia valori, nu-i compatibil. O să vezi că găsești oameni, dar nu fără valori. Te vrea fără așa ceva. Nu poți să le păstrezi în continuare. Intri într-un conflict și atunci trebuie să alegi ce e mai prețios. Chiar vrei neapărat mulțime, dar fără niciun principiu, fără nicio valoare, fără dragoste, fără părtășie adevărată. Doar asta vrei? Bineînțeles că nu asta cauți. Sfinții care sunt în țară, oamenii evlavioși, sunt toată plăcerea. Deci trebuie să urmărești nu un grup. Oamenii caută grupuri. Nu prieteni. Nu asta. Caută pur și simplu adevărul, neprihănirea și lucrurile valoroase. Inerent, adică în mod natural, în mod secundar, acestea, prietenii adevărați, îi vei găsi pe calea aia, căutând ceea ce trebuie să cauți. Nu schimba ordinea lucrurilor și vei descoperi maxim 5 minute că te înțelegi perfect cu ei și că ai aceeași se leagă o prietenie solidă, adevărată, pentru că e bazată pe principii, pe scopuri nobile, pe dragoste adevărată, pe caracter. Și lucrurile acestea sunt exact ce ai nevoie și te vor satisface. Înțelegând aceste lucruri, grupurile rapace și dornice ca să câștige și să te prindă, pierd presiunea care o exercită. Când înțelegi mecanismele acestea, nu mai ești dependent de grupurile acestea. Le înțelegi, te înțelegi, îți înțelegi interiorul, căutările, nu mai mergi la fântâni seci să satisfaci sufletul și înțelegi cum stau lucrurile. Dumnezeu să ne ajute, fie tânăr, fie mai în vârstă, să putem să pricepem lucrul acesta și să rezistăm acestor tentații puternice și anume presiunea de grup. Dumnezeu să ne dea această binecuvântare. Amin.